Fraților, eu vreau să fac live azi la 5:30 fix de ziua mea, dar nu merge, efectiv, uitați, dacă nu mă credeți. Deci, efectiv, știi că numai trebuie să ai 50 de abonați ca să meargă. Eu am și gen, mi-a scris încă puțin așa, frate, am 50 de abonați, trebuia să meargă. Eu nu înțeleg de ce nu merge. Poate dacă facem 100 de videoclipuri, azi de dacă merge. Ăsta va fi al 100 la videoclip și dacă merge, fac live-ul. Zi, bă, am o întrebare, 6 ori 7 egal cu 42.